Fabrica de Absolut, de Karel Capek. Capitolul 13. Scuza cronicarului. Și acum să-mi fie îngăduit fidelului cronicar al Absolutului să atrag atenția asupra situației penibile în care se află, în primul rând pentru că scrie tocmai capitolul 13, cu conștiința că această cifră ghinionistă va avea o influență nefastă asupra clarității și plenitudinii istorisirii sale. Ceva trebuie să se încurce în acest nefericit capitol. De asta puteți să fiți siguri. Autorul ar avea cei drept posibilitatea, ca și când i-ar fi scăpat din vedere, să scrie asupra capitolului 14, dar cititorul atent s-ar fi simțit frustrat de capitolul 13. Și asta zău pe bună dreptate, căci la drept vorbind a plătit pentru o poveste completă. De altfel, dacă și dumneavoastră vă este teamă cumva de cifra 13, n-aveți decât să săriți capitolul de față. Vă rog să mă credeți, nu veți pierde prin asta lumina din istoria întunecată a fabricii de absolut. Mai grave sunt alte nedumeriri și ezitări ale cronicarului. Vă înfățișa până acum cu coerență și cursivitatea de care a fost capabil nașterea și înflorirea fabricii de absolut. A semnalat la timp efectele provocate de unele cazane carburatorice, de pildă la domnul Marchet, la Banca Comercială, la Industria Textilă din Upice, la draga lui Cuzenda și la caroselul lui Binder. A descris apoi tragicul caz de contaminare de la distanță, a cărui victimă a fost conferențiarul universitar Blahust, contaminare tipică provocată de volatilizarea liberă a absolutului, care se presupune se vede a început să se răspândească îngrijorător, cu toate că acțiunile lui nu se desfășoară după un plan stabilit. Dar acum imaginați-vă că la începutul întregii povești au fost produse mii și mii de carburatoare de tipurile cele mai variate. Trenuri, avioane, automobile, vapoare propulsate de acest motor, cel mai ieftin din câte au existat vreodată. Au azvârlit în drumul lor nori negri de absolut, așa cum odinioară lăsau în urma lor numai praf, fum și duhoare. Gândiți-vă că mii de fabrici din întreaga lume au și aruncat la fiare vechi cazanele cu cărbuni și că în locul lor au instalat carburatoarele atomice, că sute de ministere și autorități publice, sute de bănci, burse sau mari întreprinderi comerciale, sute de societăți de export și mari cafenele, sute de hoteluri și cazări, sute de școli și case muncitorești, mii de redacții, asociați de tot felul, mii de cabarete și gospodării familiare au folosit cea mai modernă instalație de încălzire centrală carburatorică, marca MAS. Și mai gândiți-vă că între timp uzinele Stines, cu toate sucursalele sale, au aderat la concernul MAS. Că uzinele americane Ford au lansat producția în serie care a aruncat zi de zi în lume 30.000 de carburatoare. Dar reflectați, vă rog, la toate astea și gândiți-vă ce efect a avut fiecare dintre carburatoarele ce v-au fost prezentate până acum cu lux de amănunte. Înmulțiți aceste efecte cu sute și mii, dintr-o dată veți înțelege situația dificilă a cronicarului, cât de bucuros ar fi el să poată colinda cu dumneavoastră pe la toate carburatoarele nou născute, să tragă cu coada ochiului în timpul încărcării lor în camioane, să dea o mână de fân, o bucățică de pâine sau de zahăr câinilor care, cu crupele mari răgești, trăgând din greu povara unui camion uruitor, cară într-o fabrică un nou cilindru de aramă. Cât de bucuros ar fi el să asiste cu mâinile la spate la instalarea lui, să dea sfaturi montatorilor, apoi să aștepte clipa în care cilindru ar prinde să se rotească și pe urmă, cu câtă sete ar căuta pe fețele oamenilor momentul în care el ar începe să acționeze și să aibă înrăurire asupra lor, momentul în care absolutul ar pătrunde în ei prin nas, prin urechi, sau prin mai știu eu ce, s-ar porni să descompună firescul lor împietrit inert, să le schimbe înclinațiile, să le vindece rănile morale, să vadă cum i-ar răscoli cu plugul lui adânc, cum i-ar aprinde, i-ar spulbera și i-ar face să se renască.
cum ne-ar deschide în față perspectiva unei lumi uimitoare, totuși atât de firesc umană, o lume a miracolelor, a extazului, a revelațiilor și a inspirațiilor divine, a lumânărilor și a credinței. Precum vedeți, cronicarul vă mărturisește cinstit că nu poate face față rolului de istoriograf. Acolo unde istoricul, folosindu-se de pildă sau de teancul istoriei sale erudite, ale diplomației, ale abstracției, ale sintezei și ale statisticei sau ale altor descoperiri ale istoriei, compară sute de mii de evenimente mărunte, vii, personale într-o materie densă, maleabilă după bunul plac și căruia îi se spune fapt istoric, fenomen social, act colectiv, evoluție, curent cultural sau în linii mari, adevărul istoric. Cronicarul nu vede decât cazuri particulare, descoperă în ele chiar o anumită desfătare. Să zicem de pildă că acum ar trebui să facă o sinteză descriptibilă și să explice pe bază pragmatică evoluția și ideologia, care a cuprins întreaga omenire înainte de 1950. Conștient fiind de măreția acestei sarcini, el se apucă să colecționeze fenomene religioase din perioada respectivă și iată că pe acest drum euristic îl întâlnește de pildă pe Binder Jean, artist emerit al varieteului, care îmbrăcat în cămașa lui vărgată cu trei resatele cu caroselul său atomic. Sinteza istorică impune, bineînțeles, cronicarului să facă abstracție de cămașa vărgată, de carosel, ba chiar și de Binder, și să rețină numai că substanța istorică, ca extras științific al simplei constatări, că fenomenul religios a cuprins de la bun început păturile sociale cele mai diferite. Ei bine, aici cronicarul e nevoit să recunoască deschis că nu poate să nu țină seama de Jean Binder, că e fermecat de caruselul lui, de tricoul lui vărgat, că îl interesează mai mult decât orice trăsătură caracteristică sau sintetică. Ce-i drept, atitudinea sa poate fi numită incapacitate științifică totală, diletalism pur, orizont istoric foarte îngust sau cum doriți dacă cronicarul ar să se ocupe în continuare de Jean Binder, urmărindu-l până departe cu părere de rău, l-ar părăsi. Acum flutură din mână în urma lui, adio Binder, om de ispravă, adio caruselule, adio ultimă întâlnire. Dar dacă mă gândesc bine, Doamne, în egală măsură i-am părăsit pe Cuzenda și Brici și draga lor plutitoare de pe Tavlava. Draga Tavlava și în general apă curgătoare, dar mai cu seamă serile pe malul apei. I-am îndrăgit nespus pe Cuzenda și pe Brici, deopotrivă. În ceea ce îi privește pe ceilalți, pe domnul Cudec, brutarul pe poștaș, pe pădurar și pe îndrăgostiți, sunt încredințat că și ei ar fi meritat să fie cunoscuți, mai de aproape ca oricare dintre noi, la fel ca orice ființă umană. Dar deocamdată sunt silit să mă grăbesc și abia îmi mai rămâne timp să agit în urma lor pălăria. Cu bine, domnule Cuzenda, noapte bună, domnule Brici. Vă mulțumesc pentru unica seară petrecută cu voi, pe draga plutitoare. Și de la dumneata trebuie să-mi iau rămas bun. Domnule doctor Blahus, aș fi bucuros să pot rămâne lângă dumneata mulți ani de acum încolo să le descriu oamenilor toată viața dumitale. Oare viața unui conferențiar universitar nu e și ea bogată și captivantă în felul ei? Transmite-i cel puțin salutări doamnei gazde. Tot ceea ce înființează în această lume e demn de atenția noastră. Iată de ce aș fi vrut să însoțesc în calea lui fiecare dintre noile carburatoare. Aș fi cunoscut în felul ăsta și ați fi cunoscut și dumneavoastră. Mereu alți oameni și asta zău nu strică niciodată, măcar și prin vizită să fi pătruns cu ochiul în viața lor, să le fi surprins inimile, să fi asistat la nașterea credinței și la izbăvirii personale, să fi zăbovit lângă noile minuni ale sanctității umane. Și asta, credeți-mă, ar fi fost numai pentru mine. Imaginați-vă un cerșetor, un șef de cabinet ministerial, un director de bancă, un mecanic de locomotivă, un pivnicer, un rabin, un maior, un redactor economic, un comic de cabaret în general, oameni din cele mai diverse meserii. Imaginați-vă un avar, un libidinos, un neisprăvit sau un sceptic, un viclean ascuns
și toate categoriile de fir și temperamente umane, ei și câte și mai câte cazuri infinite de varietate, extraordinare, surprinzătoare, de manifestare a grației divine, sau, dacă vreți, otrăviți cu absolut. Ar putea fi întâlnite și cât de cât interesante să te ocupi de fiecare dintre ele în parte. Câte trepte ale credinței nu există, de la credinciosul obișnuit până la fanatic, de la pocăit până la făcătorul de minuni, de la convertit până la apostolul înflăcărat, și toate astea să le poți cuprinde, să le poți strânge în mână, dar degeaba, nu-i nimic de făcut. Această operă nu va fi niciodată înfăptuită, iar cronicarul care a renunțat la onoarea de a distila principii științifice această imensă cantitate de material istoric cu tristețe se îndepărtează de cazurile care lui nu i-au fost date să le povestească. Ei, și ce bine ar fi să mai poposim un pic lângă Sfânta Elen, să nu fiu silit să-l părăsesc ca un trădător pe Rudolf Mare, care se tratează de nervi într-un sanatoriu, să pot dezvălui creierul activ al domnului Bondi, marele strateg industrial. Dar ce folos? Degeaba, nu-i nimic de făcut. În momentul de față, absolutul a și năpădit lumea devenind un fenomen de masă, iar cronicarul, privind cu regret înapoi, e obligat să se decide la o descriere sumară a unor evenimente sociale și politice care inevitabil s-au produs, așadar să intrăm în noua sferă a faptelor. Capitolul 14. Țara Belșugului. I s-a întâmplat deseori cronicarului și, desigur, multora dintre dumneavoastră, că atunci când, indiferent din ce motive, a privit bolta nocturnă și stelele trăsărind pe ea, dându-și seama într-o mută consternare de numărul lor uimitor, de inimaginabilele depărtări și dimensiuni astrale, să-i vină în minte că fiecare dintre aceste puncte reprezintă o gigantică lume, incandescentă sau un întreg sistem planetar al vieții, și că asemenea puncte există, cine știe, să zicem, cu bilioanele, sau când s-au uitat de pe culmile unor munți înalți, mie mi s-a întâmplat acest lucru în Tatra, la vasta panoramă ce îi se deschidea de sus și de a vedea sub el livezi pășuni, pajiști, păduri și munți și chiar în fața lui un codru des cu iarbă și totul din belșug, încălcit și atât de bogat și însetat de viață, și a zărit în iarbă puzderie de flori, de gâze și de fluturi, și în sinea lui a înmulțit acest necugetat belșug cu întinderile ce se desfășurau înaintea lui, Dumnezeu știe până unde, iar la aceste întinderi a mai adăugat milioane și milioane de alte întinderi, tot atât de pline și de îmbelșugate, care acoperă suprafața pământului nostru. Cu alte cuvinte, cronicarul i s-a întâmplat de multe ori ca în fața unor asemenea priveliști să-și aducă aminte de Creator și să-și spună în sinea lui: dacă într-adevăr cineva a plămădit, adică a creat toate astea, atunci trebuie să recunoaștem deschis cu toată sinceritatea că asta se numește o risipă nemaipomenită. Ca să-și fi demonstrat cineva calitatea de creator, nu avea nevoie să creeze această abundență. Abundența înseamnă haos și haosul e ceva ce aduce cu lipsa de rațiune sau cu beția. Da, intelectul uman rămâne înmărmurit, stupefiant în fața prisosinței acestui act creator. Ce mai? E mult prea mult. E o lipsă de măsură de-a dreptul besmetică. Acela de a da naștere fără sfârșit este fără de seamă obișnuit cu toate marile dimensiuni și nu cunoaște măsura dreaptă, căci fiecare măsură presupune un sfârșit, sau mai bine zis, nu cunoaște nicio măsură. Vă implor, nu luați asta drept o blasfemie. Mă străduiesc să exprim disproporția dintre rațiunea umană și abundența cosmică. Această proliferare arhip multiplicată, fără rost, neastâmpărată, de-a dreptul febrilă a tot ceea ce există, îi apare ochiului lucid mai curând ca o dezlănțuire decât o creație conștiincioasă și metodică. Atât am vrut să vă spun cu toată bunăvoința, înainte de a reveni la obiect. După cum vă este cunoscut, arderea perfectă descoperită de inginerul Marek a dovedit aproape în întregime prezența absolutului în orice particulă a materiei. Am putea, e bineînțeles o ipoteză, să ne închipuim lucrurile cam așa.
înaintea facerii lumii, absolutul exista ca o energie liberă infinită. Din motive grave de natură fizică și morală, această energie liberă s-a avântat asupra creației, adică a facerii, devenind astfel energie cinetică. Urmează cu precizie legile contradictorii. Ea a trecut apoi în starea de energie infinită potențială. S-a pierdut într-un fel în efectul propriei sale munci, adică în materia creată, în care ea a rămas închisă sub formă latentă în urma unui blestem magic. Și dacă acest lucru e greu de înțeles, n-am ce să fac. Acum, prin arderea perfectă obținută cu ajutorul motorului atomic al inginerului Marek, se pare că această energie potențială descătușată din lanțurile materiale care o legau s-a eliberat, devenind energie liberă sau, dacă vreți, absolutul activ, la fel de liber ca înaintea creației. A fost acea năpraznică și neașteptată eliberare a acelei puteri active de nepătruns, care s-a mai manifestat odată, tocmai prin facerea lumii. Dacă, pe neașteptate, întregul cosmos s-ar consuma printr-o combustie perfectă, actul creator inițial ar putea să se repete. Asta ar coincide fără îndoială cu sfârșitul lumii, cu o lichidare totală, care ar permite întemeierea unei noi firme mondiale, Cosmosul 2. Pentru moment, după cum bine știți, în laboratoarele lui Marek, lumea materială a fost arsă numai cu kilogramul, eliberată astfel cu țărâita. Absolutul ori nu s-a simțit imediat destul de puternic ca să creeze, ori cine știe n-a vrut să se repete. Pe scurt, el s-a decis într-un fel să se manifeste prin două procedee diferite. Unul oarecum tradițional, iar celălalt categoric modern. Procedeul tradițional prin care a început să se manifeste a fost, după cum știți, cel religios, de unde și toate acele variate forme de revelație. Divină, convertirile, efectele morale, miracolele, levitația, extazul, profețiile și mai cu seamă credința religioasă. Aici absolutul a pătruns în viața personală și spirituală a omului pe căi destul de bătătorite, în schimb în proporții fără precedent. În cele câteva luni cât a durat acțiunea lui, aproape n-a fost om pe lume care, cel puțin vehemelnic, să nu fi simțit șocul religios cu care absolutul s-a prezentat ca pretendent al sufletului său. Asupra acestei manifestări psihologice, absolutul, vom reveni mai încolo, atunci când va fi necesar să descrie consecințele sale catastrofale. A doua manifestare a absolutului liber a avut darul să aducă un element cu totul nou, energia infinită, care cândva s-a ocupat cu facerea lumii. S-a năpustit de data asta, ținând seama probabil de schimbările de condiții asupra procedeului de fabricație. Așadar, ea n-a mai creat, în schimb, a fabricat. În loc să se țină de creația propriu-zisă, s-a înhămat la jugul mașinilor, devenind cu alte cuvinte muncitorul infinit. Închipuiți-vă de pildă că într-o fabrică oarecare, să zicem, o fabrică de ținte, în loc cu vechi mașini cu aburi, a fost instalată din motive economice cea mai ieftină sursă de energie, care este carburatorul perfect, absolutul emanat fără întrerupere de motorul atomic, a asimilat datorită inteligenței sale native într-o singură zi întregul procedeu de fabricație și cu întreaga forță creatoare de neîmblânzit sau poate cu ambiția sa neîntuplecată, s-a lansat în acest gen de fabricație. Cu alte cuvinte, s-a apucat pe cont propriu să ștanțeze ținte. Din clipa în care și-a luat avântul, n-a mai existat forță să-i pună stabilă. Mașina, de nimeni controlată, a pornit să scui pe ținte. Barele de fier anume pregătite pentru ștanțare s-au ridicat una câte una și, plutind prin aer, s-au introdus singure în mașinile respective. La prima vedere, spectacolul părea înfricoșător, dar materia primă s-a consumat, fierul a început să răsară din pământ. Terenul din jurul fabricii era fier curat, pompat parcă din străfundul pământului. Apoi fierul a prins să se înalțe până la o înălțime de un metru și cu o mișcare de răsucire, de parcă
ar fi fost împins din spate, a început să se strecoare în interiorul mașinilor. Fiți atenți, vă rog! Eu, cei drept, spun fierul s-a înălțat sau fierul s-a strecurat, însă martorii oculari povestesc în impresiile lor că fierul a fost ridicat de o forță înverșunată, dar invizibilă, cu o forță atât de evidentă și atât de concentrată, încât de bună seamă efortul datorită căruia s-a petrecut, a fost de groază celor prezenți. Li s-a făcut părul măciucă. Toate astea au fost înspăimântătoare. Acela dintre dumneavoastră care a asistat vreodată la un joc de spiritism și a privit scena cu ridicarea mesei, îmi va confirma desigur că masa nu s-a înălțat pur și simplu cu o ușurință imaterială, ci dimpotrivă, un fel de forță convulsivă care a făcut-o să trosnească din toate încheieturile, să se scuture, să se încordeze, pentru ca în cele din urmă să salte în sus, împinsă parcă de o forță care până atunci dăduse o luptă încrâncenată. Dar cum să descrii înspăimântătoarea bătălie mută în timpul căruia fierul este constrâns să țâșnească din adâncul pământului, să se turtească, să se prefacă în vergele subțiri și să pătrundă în interiorul mașinilor să fie tocat, să iasă afară în formă de piroane. Vergelele se rotesc ca picele, se împotrivesc din răsputeri. Mișcări violente care le face să se deplaseze, zornăie, scârție, scrâșnesc în tăcere, în muțenia imaterială cu care se înfruntă. Toate informațiile vremii consemnează groaza provocată de acest spectacol. La drept vorbind, e un miracol, dar să nu vă închipuiți cumva că miracolul e un lucru ușor și lesne ca în bazme. Dimpotrivă, se pare că în esența adevăratului miracol există o tensiune tulburătoare, enervantă, dar indiferent de efortul desfășurat de absolut în noua sa ocupație, ceea ce uimește în primul rând este rotnicia a producției sale. Și ca să rămânem în branșa țintelor, ei bine, aflați că unica fabrică de acest gen, cotropită de absolut, a sculpat zi și noapte atâtea ținte și piroane încât s-au adunat în curți munți întregi de asemenea produse, care în cele din urmă au sfârșit prin a dărâma gardurile și a se revărsa în stradă. Să ne oprim pentru moment la ținte. Aici aveți prilejul să vedeți în totalitate natura absolutului, a inepuizabilului, a risipitorului absolut din timpul facerii lumii. Odată lansat în producție, nu l-a mai preocupat nimic. Nici distribuirea, nici consumul, nici piața, nici utilitatea produselor. Pur și simplu și-a valorificat gigantica sa energie în fabricarea țintelor. Fiind în esența sa infinit, el n-a cunoscut măsura și nici limita în nimic din ceea ce face, și nici în materie de ținte. Vă puteți imagina stupoarea muncitorilor într-o asemenea fabrică, văzând randamentul acele noi forțe motrice. Ea a însemnat pentru ei o concurență neașteptată și neloială, ceva care a făcut ca munca lor să devină absolut inutilă, și desigur, pe bună dreptate, s-ar fi ridicat ei să protesteze împotriva acestui act capitalism industrial lansat împotriva muncitorimii, distrugând cel puțin fabrica sau spânzurându-l pe proprietar, dacă ei însăși n-ar fi fost surprinși și copleșiți de absolutul sub acest prim aspect al manifestărilor sale, care a făcut să izbucnească în mijlocul lor, în toate formele și toate gradele, lumina credinței religioase, cunoscusele pentru moment levitația, prorocirile, facerea de minuni, viziuni, vindecări miraculoase, grația divină, dragostea de aproape și tot felul de alte stări asemănătoare nefirești, da, chiar miraculoase. Pe de altă parte, vă puteți imagina primirea făcută de proprietarul unei astfel de fabrici acestei producții divine. De bună seamă, ar fi putut să jubileze, să dea afară toți muncitorii cu care și așa se certase până atunci la cuțite și să-și frece cu bucurie brațele în fața avalanșei de ținte, a căror producție nu-l costa nici măcar o centimă. Dar fără îndoială, el însuși ar fi avut de suferit de pe urma efectelor psihice ale absolutului și pe loc, fără să mai pregete, a predat întreaga fabrică muncitorilor, adică fraților săi într-un Dumnezeu. Asta pe de-o parte, pe de altă parte însă și-a dat seama numai decât că acești munți de ținte și piroane n-ar avea nicio valoare, întrucât pentru asemenea cantitate
nu există piață de desfacere. Cei drept muncitorii nu erau obligați să păzească mașina sau să care cu brațele fergele de fier. În afară de asta erau și coproprietari ai uzinei. În schimb, după câteva zile, și-au dat seama de necesitatea înlăturării prin orice mijloace a sutelor de tone de ținte care încetaseră de a mai fi o marfă. Mai întâi s-a făcut cercetarea de a expedia vagoane întregi de ținte pe adrese fictive. Apoi nu le-a mai rămas nimic de făcut decât să le transporte la marginea orașului și aici să le depoziteze în hale uriașe. Această acțiune de îndepărtare a țintelor i-a ocupat pe toți muncitorii zilnic câte 14 ore încheiate. Nimeni însă n-a cârtit. Cu toții luminați de spiritul religios, al dragostei de aproape și al întrajutorării. Iertați-mă că am zăbovit atât de mult în sectorul țintelor. Absolutul n-a cunoscut specialitatea industrială. A dat buzna cu acel zel de filaturi unde a făcut minunea de a nu mai împleti din nisip frânghii, ci de a scoate până și fiare din el. S-a înțepenit în țesături, în pive și în fabrici de tricotaj. A cuprins întreaga ramură textilă, bobinând, înfășurând fără întrerupere mii de kilograme. A pus stăpânire pe uzinele metalurgice, pe laminoare, pe turnătorii, fabrici de mașini agricole, fierăstraie, fabrici pentru prelucrarea lemnului, fabrici de cauciuc, de zahăr, de produse chimice, de îngrășăminte sintetice, de azot, rafinării de petrol, tipografii, fabrici de hârtie, vopsitorii, fabrici de sticlă, de ceramică, de încălțăminte, de pambriș, de cărămidă, de mine de cărbuni, fabrici de bere, distilării, fabrici de produse lactate de mori, munetării, fabrici de automobile, ateliere de șlefuit. Țesea, tricota, fila, forja, turna, monta, cosea, geluia, tăia, reteza, săpa, ardea, tipărea, albea, rafina, fierbea, filtra, presa, câte 24 până la 26 de ore zilnic, înhămat la mașinile agricole, în locul locomotivelor, ara, semăna, grăpa, privea, secera, recolta și trăiera. Cu toate sectoarele sporea materia primă și însutea producția, de unul singur. Era inepuizabil. Făcea o adevărată risipă de randament. Găsise și un termen de calcul pentru propriul său infinit, abundența belșugul. Spectacolul cu mulțirea miraculoasă a peștelor și a pâinii în pustiu a avut parte de o reluare monumentală. Miraculoasa mulțire a țintelor și piroanelor, a scândurilor, a îngrășămintelor azotoase, a cauciucurilor de automobil, a hârtiei de ziar și a tuturor celorlalte mărfuri industriale. A survenit pe lume o abundență nelimitată de tot ce avea nevoie omul, numai că de toate are omul nevoie, însă nu într-o abundență nelimitată. Dragi prieteni, întrerup puțin pentru a vă reaminti să vă abonați la canalul meu Lectură și Relaxare. Este gratis și pe mine mă ajută foarte mult. Puteți lăsa un like, un comentariu dacă v-a plăcut lectura. De asemenea, am deschis și opțiunea de membri, în care veți putea afla ce carte urmează să citesc în premieră. Totodată veți putea audia cărțile integral. Vă mulțumesc pentru susținere! Da, în acele vremuri ordonate, ca să zic așa, de scumpetea binecuvântată, nu ne putem imagina răul pe care îl provoacă abundența nelimitată. Ne închipuim că n-ar fi altceva decât paradisul sau raiul pe pământ, dacă dintr-o dată s-ar găsi de toate în cantități inepuizabile. Cu atât mai bine ne spunem în gând că ar fi toate din belșug pentru toți și pe deasupra și ieftin. Și încă ce ieftin? Ei bine, catastrofa economică care, datorită intervenției industriale a absolutului, s-a bătut asupra lumii în epoca pe care o înfățișăm, a constat în aceea că tot ceea ce avea nevoie omul se putea obține nu ieftin, ci pur și simplu gratuit. Nimeni nu vă oprea să luați pe gratis un pom de ținte, să le bateți în pingele sau în dușumele, după cum nimeni nu vă împiedică să luați tot atât pe gratis un vagon de ținte, numai că se pune întrebarea ce ați fi făcut cu el.
La numai câteva zile după aceea s-a văzut și rezultatul. N-a mai fost ce împărți, dar nici ce cumpăra n-a mai fost. Absolutul devastase, curățase cu desăvârșire toate magazinele. În tot acest timp, departe de orașe, mașinile rostogoleau din ele milioane de metri de postavuri, de prânzeturi. Niagara de zahăr cubic, abundență clocotitoare, grandioasă și inepuizabilă de mărfuri de tot felul. Asupra producției divine. Palide încercări de a se distribui acest potop de produse consumatorilor au fost un eșec de la început. Pur și simplu, nu s-a putut face nimic. De aceea e posibil că această catastrofă economică să fi fost provocată și de altceva, și anume de o inflație monetară, căci absolutul pusese stăpânire și pe monetăria statului și pe tipografii, și arunca zilnic pe piața mondială sute de miliarde de bancnote, monezi de metal și hârtii de valoare. Devalorizarea era desăvârșită. Un pachet de 500 de mii nu însemna la scurt timp de la emitere mai mult decât un sul de hârtie igienică, dar nu prea moale. Dacă pentru un biberon de copil ați fi oferit un bănuț sau o jumătate de milion, din punct de vedere comercial, ar fi fost tot una. Oricum, nu era de găsit, pentru că dispăruse de pe piață. Toate cifrele își pierduseră orice semnificație. Această răsturnare a sistemului cifric este, bineînțeles, o consecință a totputernicii și a nețărmuirii divine. În acea epocă, în oraș începuse să-și arate colții lipsurile și chiar foametea. Din motive pe care le-am pomenit mai sus, aparatul însărcinat cu aprovizionarea dăduse un faliment total. Capitolul 16. În munți. Amiază, la cabana din Valea Ursului, inginerul Rudolf Marek sta ghemuit pe un scaun de verandă și se uita o clipă prin ziar. Apoi îl strânse la loc pentru a-și arunca privirea peste lanțul întins al munților. E liniște, o liniște profundă de cristal. Stăpânește munții și bărbatul prăbușit pe scaun se îndreaptă din șale ca să răsuflă din adânc. Dar iată, uită, în jos se vede un omuleț care vine spre cabană. Ce aer curat e aici, zise Marek în gând. Aici, slavă Domnului Absolutul, e încă în stare latentă. E închis în toate de o vraje tainică. E ascuns în adâncul munților și al pădurilor, în iarba aceea fermecată și în albastru cerului. Aici nu zburtă pe străzi, nu face pe sperietoarea și nici minun nu face. Rezidă doar în tot ce e material. Un Dumnezeu de o prezență profundă și liniștită, care nici măcar nu respiră, ci se mulțumește doar să treacă cu coada ochiului. Aici Marek își împreună mâinile, înălțând o rugăciune mută de mulțumire. Ah, Doamne, ce aer curat e! Omul care venea de jos s-a oprit în dreptul verandei. Slavă Domnului că te-am găsit, Marek! Marek își aruncă o privire într-acolo, dar nu părea deloc entuziast. Bine că te-am găsit! Bine că te-am găsit odată, repetă Bondi. Vino sus, îl pofti Marek, vizibil indispus. Ce vânt te aduce pe aici și ce-i halul ăsta pe tine, omule? Într-adevăr, Bondi era galben ca ceara și jigări, încărunțise zdravă pe la tâmple, iar în jurul ochilor îi se adunase riduri de oboseală. Se așeză tăcut lângă Marek și își strânse palmele între genunchi ca într-o menghină. Hai, spune, ce-i cu tine? Insistă Marek după o clipă de tăcere penibilă. Bondi dădu din mână plictisit. Mă pensionez, băiete, mă retrag. Știi, vreau să spun că și pe mine m-a atins. Ce? Grația divină? Izbucni Marek și se îndepărtă de el ca de un lepros. Bondi în cuvință din cap. Nu-i oare lăcrima rușinea cea care tremura pe genele lui? Marek șuieră în surdină. Va să zică, până la urmă, și tu, vai de tine! Nu, se grăbi să strice Bondi și îi șterse repede ochii de lacrimi. Nu, să nu-ți închipui cumva că și acum știi, Rudo, eu într-adevăr... Într-un fel, am schimbat macazul, ca să zic așa. Am răbdat și am biruit, dar să știu un lucru. Când m-a pocnit povestea asta, crede-mă, a fost cea mai fericită clipă din viața mea.
Habar n-ai, Rudo, ce voință feroce îl costă pe un om ca să se descotorosească de afacerea asta. Cred, spuse Mare cu gravitate, dar spune-mi, te rog, ce fel de simptome ai avut? Dragostea de aproape, rosti bun din șoaptă. N-ai să crezi, băiete, dar eram înnebunit de dragoste. Da, eu. Niciodată n-aș fi crezut că e cu putință să încerci asemenea simțăminte. Un timp amuțirea amândoi. Așadar, tu... Sparse Mare tăcerea. Da, am trecut greul și am scăpat. Știi, ca vulpea care își ronțe piciorul când pică în capcană. Dar am ieșit al dracului de slăbit din povestea asta. Sunt o adevărată ruină, Rudo. Ca după tifos. De aceea am venit aici, mă înțelegi, ca să mă refac, dar... Ea spune aici, e curat? Cât se poate de curat până acum, nici urmă de el, mă înțelegi? Se face Dumnezeu simțit așa nițel în natură și în toate, dar, știi, la munte a fost așa de când lumea. Bondi tăcea posomorât. Da, în fond, tu ce părere ai de chestia asta? Spuse după un timp cu un aer absent. Știi tu măcar ce se întâmplă acolo jos? Primezi ziarele, într-o anumită măsură, și din ziare se poate reconstitui ce se întâmplă. E drept că mai încurcă ei lucrurile cât pot, dar cine se pricepe să citească printre rânduri, ascultă, Bondi, e chiar atât de îngrozitor? Bondi scutură din cap. Mai rău decât îți închipui, băiete. Într-un cuvânt, situația e disperată. M-auzi? Șopti Bondi distrus. El e peste tot. Nu cred că... Eu cred că are un plan precis. Plan? Explodă Marek și sări în sus ca ars. Nu țipa așa. Da, așa e cum ți-am spus, băiete, un plan precis. Și îi dă bătaie cu o inteligență diabolică. Spune, Marek, care e cea mai mare putere din lume? Anglia, răspunse Marek fără ezitare. Da, de unde? Industria. Industria e cea mai mare putere din lume și așa numitele mase populare, da, ele au cea mai mare putere din lume. Acum pricep tu planul lui? Nu pricep. A pus stăpânire pe amândouă. Am fășcat industria și masele. În felul ăsta are în mână totul, după toate aparențele, visează dominația mondială. Da, așa stau lucrurile, dragă Marek. Marek se așeză din nou. Stai, Bondi, spuse el apoi calm. Află că de când sunt aici la munte am reflectat la toate câte sunt. Urmăresc cu regularitate tot ce se întâmplă și confrunt faptele. De la o vreme, dragă Bondi, nici nu mă mai preocupă altceva. Ce-i drept? Nu știu încotro țintește el, de un lucru însă, dragul meu, te pot asigura. N-are niciun plan. N-ar fi în stare să spun exact ce urmărește. O fi vrând poate să înfăptuiască ceva măreț, dar nici el nu știe ce și cum. Să spun ceva, Bondi, el este și continuă să fie o forță naturală și atât. Din punct de vedere politic, e surprinzător de dezinformat. Iar cât privește economia politică, e de un diletantism pur și simplu barbar. Era totuși mai bine pentru el să se fie subordonat bisericii. Asta, cel puțin, are experiență, știi, uneori îmi lasă impresia că e atât de copilăros. Să nu crezi una ca asta, Rudo, îl întrerupse Bondi cu o voce gravă. Ține minte ce spun, el știe ce vrea. Nu întâmplător și-a înfipt el tocmai în marea industrie. E mai modern decât ne-am fi putut închipui noi despre el înainte. Să fim serioși, totul e o joacă, nimic mai mult, ripostă Marek. Vrea și el să aibă o ocupație, mă înțelegi? Întreaga poveste nu-i de fapt decât un fel de zburtălnicie, o descărcare, adolescentina a divinității. Stai, nu mă întrerupe, știu ce vrei să spui. E de o hărnicie nemaipomenită. Ceea ce e în stare să facă e de-a dreptul impunător. Dar, dragă Bondi, totul e atât de lipsit de orice sens, încât e limpede că în povestea asta nu poate exista niciun plan. În decursul istoriei, lucrurile cele mai lipsite de sens au fost întotdeauna planuri precise, aplicate cu consecvență, declară solemn Bondi. Ascultă, Bondi, se grăbi să-l contrazică inginerul Marek. Privește
aceste mormane de ziare. Te rog să mă crezi. Îl urmăresc pas cu pas și îți pot spune că în tot ceea ce face nu e niciun pic de coerență. Totul nu-i decât o improvizație. Dumnealui se ține de trucuri ce-i drept formidabile, dar toate sunt făcute orbește, de mântuială, fără nicio noimă, haotic, pricepi. Activitatea lui nu-i câtuși de puțin organizată. A venit pe lume mult mai nepregătit. În asta constă slăbiciunea lui. Spre deosebire de alții, eu îi văd slăbiciunile. Bun organizator nu este, de asta te asigur. Și bănuiesc că nici n-a fost vreodată. Are idei geniale, dar nu e consecvent. Eu, unu, dragă Bondi, mă mir că tocmai tu n-ai izbutit până acum să-l dibuiești. Tu, un om atât de deștept, atât de abil, mă mir. Cu el nu e nimic de făcut, replică Bondi. Te ia prin surprindere în propriul tău suflet și s-a zis cu tine. Dacă nu izbutești să te convingi pe calea rațiunii, te dă gata. Cu miracolul credinței. Știi bine ce i-a făcut lui Slavla. Vezi, Bondi, tu fugi de el în timp ce eu îl urmăresc pas cu pas și nu-l scap o clipă din ochi. Cred că am început să-l cunosc nițeluș și aș putea eventual să-i întocmesc și mandat de arestare. Înfățișarea? Infinită, invizibilă, informă, domiciliu, pretutindeni, în preajma motoarelor atomice. Ocupația? Comunist mistic. Delictele pentru care e urmărit? Alinierea proprietății particulare, practicarea ilegală a profesiei de medic, încălcarea legii privitoare la dreptul de întrunire, tulburarea activității publice și așa mai departe, semne particulare, omnipotența, pe scurt, dispuneți arestarea lui. Ție ți-arde de râs, suspină Bondi, nu râde mare că ascultă ce spun Victoria, e de partea lui. Încă nu, exclamă mare că încă nu. Ține minte ce spun până acum, a dovedit că nu se pricepe deloc să guverneze. N-a făcut decât să încurce ițele cu spiritul lui inovator. De pildă, s-a apucat de supraproducție în loc să construiască. Mai întâi, un miraculos trafic feroviar. Acum el singur nu mai știe pe unde să scoată cămașa, căci tot a produs și nu face nici cât o ceapă de gerată. Belșugul lui miraculos n-a fost decât un fel de a izbi zdravă în cubâta în baltă. În al doilea rând, cu mistica lui a dat peste cap autoritățile și a produs perturbări în întregul aparat administrativ, de care tocmai acum ar avea nevoie să poată menține ordinea. Revoluția poate oriunde face ce vrea, numai în organele administrative nu. De-ar fi să pui la cale și sfârșitul lumii, ca să reușești, trebuie mai întâi să distrugi universul și mai pe urmă autoritățile publice. Da, Bondi, așa stau lucrurile. În al treilea rând s-a apucat asemenea celui mai naiv dintre comuniști să suprime moneda, paralizând în felul ăsta dintr-o dată circulația produselor. Habar n-a avut că legile pieței sunt mai puternice decât legile divinității. N-a știut că producția fără comerț e pur și simplu nonsens. N-a știut nimic. S-a comportat ca un... ce mai? S-a comportat ca și când cu o mână ar fi distrus ceea ce cu cealaltă a avut de gând să facă. Ca acum să avem parte de o abundență miraculoasă și în același timp de o criză catastrofală. E tot puternic și totuși n-a răspândit nimic decât haos. Știi, eu cred că într-adevăr el a făcut cândva legile naturii și dinozaurii și brontozaurii și munții și tot ce vrei. Dar comerțul Bondi, comerțul nostru modern, industria noastră modernă, garantez că nu le-a făcut pentru că pur și simplu la așa ceva nu se pricepe. Nu, Bondi, comerțul și industria nu sunt de la Dumnezeu. Stai, interveni Bondi. Știu și îmi dau seama că urmările lui sunt catastrofale, incomensurabile, ineluctabile. Dar spune și tu, ce facem cu el? Deocamdată nimic. Eu, dragă Bondi, mă mulțumesc doar să observ și să confrunt faptele. Ceea ce se întâmplă e de fapt un nou Babilon. Uite, publicațiile își exprimă bănuiala că haosul și tulburările din epoca noastră
sunt pregătite cu un rafinament diabolic de Asociația Masonilor Liberi. Ziarele naționaliste le acuză pe evrei, societățile de dreapta îi acuză pe cei de stânga, agrarierii să năpustesc asupra liberalilor, să mor de râs, nu alta. Și ține minte, Bondi, adevărata iureală abia acum începe, abia acum se pune la cale o întreagă halima. Vină mai aproape, Bondi, să spun ceva. Ei, spune tu ce crezi. El, mă înțelegi, el e numai unul singur? Nu știu, spuse Bondi, dar de ce întrebi? Crezi că de asta depinde ceva? Totul, răspunse Marek, totul. Vină mai aproape, Bondi. Ciulește bine urechile. Capitolul 17. Ciocanul și steaua. Frate gardian prim, ce vezi la răsărit? Întrebă veritabilul, îmbrăcat din cap până în picioare negru și ținând în mână un șorț alb de piele și un ciocan mic de argint. Îi văd pe maieștri adunați în atelier, gata să înceapă lucru, răspunse gardianul prim. Veritabilul bătu cu ciocanul în masă. Frate gardian secund, ce vezi la apus? Îi văd pe maieștri adunați în atelier, gata să înceapă lucru. Veritabilul bătu de trei ori cu ciocanul în masă. Să înceapă lucru. Frații lojii franc-masonice libere, ciocanul și steaua, luară loc pe scaun cu ochii la veritabilul Bondi care îi convocase într-un mod atât de neobișnuit. O liniște de biserică domnea între cei patru perechi ai atelierului îmbrăcați cu draperii negre pe care erau țesute maximile fundamentale. Bondi, veritabilul, era palid și îngândurat. Fraților, se auzi curând vocea veritabilului, v-am convocat în mod excepțional, în mod excepțional v-am convocat, pentru această lucrare care, cu titlul excepțional și împotriva prevederilor secrete ale ordinului nostru, nu constituie o simplă formalitate. Știu că în felul ăsta tulbur caracterul solemn și sacru al muncii noastre, cerându-vă să vă pronunțați într-o chestiune absolut într-adevăr gravă și publică, de mare anvergură. Veritabilul are dreptul să stabilească munca, declară fratele Judex Formidabils, într-o atmosferă de emoție generală. Ei bine, reluă Bondi, e vorba de atacurile din partea partidei clericale. Se spune că activitatea noastră, seculară și secretă, ar fi legată de evenimentele excepționale și regretabile care s-au produs în domeniul industrial și spiritual. Ziarele clericale afirmă că lojile gândirii libere ar fi provocat în mod deliberat această dezlănțuire a forțelor demonice. Vă întreb pe voi, ce avem de făcut în actuala situație catastrofală și pentru binele și propășirea omenirii? Spre cinstea și gloria supremului. Și cu asta deschid discuția. După câteva clipe de tăcere solemnă, se ridică de pe scaun gardianul secund. Fraților, în acest moment istoric salut, ca să vă zic așa, cuvintele profunde rostite aici de preastimabilul nostru venerabil. Domnia sa, ca să zic așa, a pronunțat cuvintele evenimente regretabile, dar noi, cei care, ca să zic așa, nu urmărim decât propășirea omenirii, suntem datori să clarificăm toate aceste regretabile miracole, revelații divine, criza de dragoste față de aproape și alte perturbări drept evenimente, ca să zic așa, regretabile, în cel mai înalt grad. Trebuie cu toată conspirativitatea să-i revină ordinului nostru să respingem, ca să zic așa, orice legătură între faptele regretabile, ca să zic așa, care nu corespund principiilor tradiționale și progresiste ale marelui nostru ordin. Fraților, aceste principii regretabile sunt, ca să zic așa, în contradicție principală cu ceea ce nu e așa, cum bine a spus veritabil, deoarece clericalii, ca să zic așa, se înarmează împotriva noastră, dacă avem în vedere, nu e așa, interesele supreme ale omenirii, drept care propun să se exprime, în accepția totală a cuvântului, acordul nostru cu privire la regretabile evenimente, cum bine a spus veritabilul. Atât am vrut să spun. Judex se ridică în picioare.
frate veritabil, cer cuvântul. Constat cu regret că aici s-a vorbit în mod regretabil despre anumite evenimente. Eu socotesc că aceste evenimente nu sunt chiar atât de regretabile cum își închipuie fratele Gardian Secund. De fapt, nu știu la ce evenimente face aluzie fratele Gardian Secund, dar dacă are în vedere, reuniunile religioase la care eu particip sunt de părere că se înșeală. Ba chiar, de ce să nu o spun direct, comite o gravă eroare. Propun, interveni fratele, propun să supunem la vot dacă pomenitele evenimente sunt sau nu regretabile. Iar eu, ceru cuvântul un altul, propun să alegem un comitet restrâns pentru cercetarea și analizarea evenimentelor regretabile, un comitet compus, să zicem, din 3 membri, 5 membri, 12 membri. Permiteți, fraților, răsună glasul fratelui Jude. Încă n-am terminat. Venerabilul bătu cu ciocanul în masă. Are cuvântul fratele Judex. Să-l lăsăm să vorbească. Fraților, începu Judec mieros, n-o să ne apucăm să ne certăm pentru un cuvânt. Evenimentele despre care au fost pronunțate aici opinii regretabile sunt de asemenea natură încât merită atenția, interesul. Da, chiar sunt vrednice de a fi luate în seamă. Eu nu tăgăduiesc faptul de a fi participat la reuniunile câtorva cercuri pioase, care s-au bucurat de o favoare specială a proniei cerești. Sper că această participare nu este incompatibilă cu disciplina masonului liber. Deloc! Se auziră câteva glasuri în cor. De altfel, recunosc că eu însumi am avut cinstea și onoarea de a înfăptui câteva minuni. E drept mai mici, dar cred că nici asta nu contravine rangului și demnității mele. Sigur că nu. Pot așadar și din propria experiență să vă declar că pomenitele evenimente sunt deopotrivă demne și înălțătoare, pline de virtuți și că ele contribuie la fericirea omenirii, la gloria supremului, de care, din punct de vedere masonic, nu poate exista cineva împotriva acestei obiecții. Propun deci ca loja să-și proclame neutralitatea față de toate manifestările concrete ale prezenței divine. Fratele Gardian prim sări de pe scaun și spuse: fraților, eu unul cei drept nu cred în toate astea și n-am văzut, nu știu, dar socotesc că ar fi mai bine să fim pentru această religie. Eu cred că toată povestea asta nu-i nicio scofală, dar nu văd de ce ar trebui neapărat să o spunem. De fapt, eu propun să facem cunoscut, bineînțeles, pe cale secretă, că avem în privința asta cele mai bune informații și, în consecință, sunt de acord ca totul să fie așa cum e. Venerabilul își ridică privirea și spuse: atrag atenția fraților că absolutul a fost ales președinte de onoare a Uniunii Industriașilor. De asemenea, vă informez că acțiunile MAS, mai bine zis, așa zisele acțiuni ale absolutului, mai pot încă să crească. Întreagă-t fie spus, cineva care nu dorește să fie numit a donat vitregitei pungi a lojii noastre 1000 de bucăți din aceste acțiuni. Vă rog să continuați dezbaterile. Dacă așa stau lucrurile, spuse Gardianul Secund, eu unul îmi retrag cuvintele despre care, ca să zic așa, acele evenimente regretabile. Din punct de vedere superior, nu-i așa, mă declar întru totul de acord. Propun așadar să discutăm chestiunea, să zic așa, din punct de vedere superior. Venerabilul își ridică din nou privirea și spuse: îmi revine sarcina de a vă atrage atenția că Marea Lojă intenționează să emită și să publice instrucțiuni cu privire la ultimele evenimente. Marea Lojă recomandă mașiniștilor să adere la cercurile religioase și să le organizeze în spirit masonic, transformându-le în ateliere de ucenici. Noile ateliere să fie conduse și îndrumate într-un spirit luminat și anticlerical. E de acord, e de recomandat să se țină seama de diverse secte și dogme, cum sunt moniștii, abstinenții, vegetarienii, etc. Fiecare cerc să fie instruit în altă credință, pentru ca în felul acesta să aflăm pe calea experienței practice care dintre ele este cea mai bună pentru fericirea omenirii și pentru gloria supremului. Din ordinul Marii Loji,
Această activitate este obligatorie pentru toți maestrii. Vă rog, puteți continua discuțiile. Capitolul 18. Într-o redacție de noapte. Cel mai mare dintre cotidianele catolice, adică ziarul populist Prietenul Poporului, nu dispunea de o redacție prea numeroasă. Așa se face că la ora 9 și jumătate la datorie nu se afla decât redactor de noapte Costal, Dumnezeu știe de ce tuturor redactorilor de noapte le tugnea atât de rău pipele. Și abatele Jost, care fluierând printre dinți, scria articolul de fond pentru a doua zi. În clipa aceea, în birou își făcu apariția paginatorul, Novotny, aducând cu el niște perii încă umede. Ei, ce se aude cu fondul, domnilor? Fondul? Mormăi el, când vreți să-l mai culegem? Abatele Jost încetă să mai fluiere. Gata, imediat, domnule Novotny, se grăbi să-i răspundă. Numai un cuvânt, un singur cuvânt nu-mi vine. Spune-mi, te rog, mașinațiuni diabolice, am mai avut? Alaltă ieri. Aha, dar uneltiri perfide. Și asta am avut zilele trecute. Dar excrocherie infamă. Asta a fost azi. Dar invenție nelegiuită de cel puțin 6 ori, interveni redactorul Costal. Păcat, suspina abatele. După părerea mea, în redacția noastră s-a făcut prea mare risipă de idei. Cum v-a plăcut editorialul de azi, domnule Novotny? Tare, spuse paginistul. Dar știți, ar fi mai bine să dăm la cules. Gata, s-a făcut imediat, la sigură abatele. Cei de sus cred că au fost mulțumiți de numărul de azi dimineață. O să vedeți acum apare sfințenia sa episcopală. Parcă-l aud. Bravo, Jost, ai tăiat în carne vie. Dar ia spuneți, zarvă turbată am mai avut? Avut? Păcat. Trebuie să subliniem baterii noi și să deschidem focul. Jost mi-a spus dăunez sfințenia sa, intră tare în ei. Totu-i vremelnic pe pământ, noi suntem eterni. Domnule Novotny, dumneitale, nu-ți vine în minte un cuvânt așa mai ca lumea? Știu și eu, să zicem de pildă, nemărginire criminală sau ură perversă. A, asta ar merge. Răsuflă ușurat abatele Jost. Domnule Novotny, de unde scoți dumneata idei atât de bune? Din colecția mai veche a Prietenului Poporului. Dar știți ce? Mie dați în fondul, părinte. Gata, numai decât așteptați. Mărginimea criminală, ura perversă a unor cercuri care cot la cot cu idolii lui Bal tulbură apa limpede de pe stânca Sfântului Petru. Așa, gata, s-a făcut. Stânca Sfântului Petru. Tulbură apele, aha, și clădesc pe ea vițelul de aur care se identifică, bineînțeles, cu diavolul și cu alte cuvinte cu absolutul. Sunteți gata cu editorialul? Strigă cineva din ușa redacției nocturne. A, sfințenia voastră episcopală, ignia abatele Jost. Sunteți gata cu editorialul? Repetă episcopul Linda, intrând repede în biroul redacției. Cine a scris fondul de azi dimineață? Dumnezeule Hristoase, cine e imbecilul care a putut să scrie asemenea nerozii? Eu, bângui abatele Jost, bătând în retragere. Sfințenia voastră, eu am gândit că n-ai ce să gândești. Zbieră episcopul Linda împroșcându-i scântei înspăimântătoare de sub lentilele micuțe ale ochelarilor săi cu ramă de aur. Ține! Și motodolind în mână numărul de azi dimineață al ziarului, îl aruncă la picioarele lui Jost. Eu m-am gândit, poftim, dumnealui s-a gândit. De ce n-ai telefonat? De ce n-ai întrebat cum trebuie să scrii? De ce? Iar dumneata, Costal, dumneata, cum de-ai putut publica așa ceva? Te pomenești că și dumneata ai gândit. Hai, te pomenești! Da, vă rog, oftă paginatorul, tremurând din tot corpul. Dumneata, de ce ai cules tâmpenia asta? Nu cumva și dumneata ai gândit? Nu, vă rog, protestă paginatorul. Eu vă rog, eu culeg ceea ce mi se trimite, eu trebuie... Nimeni nu trebuie nimic în afară de ceea ce vreau eu, declară energic episcopul Linda. Ia loc, Jost, ia loc, citește ce-ai trâncănit azi dimineață, hai, citește, am spus.
De multă vreme, începu să citească abatele jos cu o voce tremurândă. Editorialul său de dimineață, de multă vreme, opinia noastră publică e neliniștită de o escrocherie infamă. Cum? Escrocherie infamă, sfințenia voastră. Gemu abatele jos, eu m-am gândit, am crezut, acum văd, ce? Că e puțin cam tare această escrocherie infamă. Cred și eu. Citește mai departe. Escrocheria infamă a așa numitului absolut cu care masonii, evreii și alții prostesc omenirea. E dovedit științific. Poftim, ascultați-l. Tună și fulgeră episcopul Linda. Dumnealui a dovedit ceva și încă științific. Citește mai departe. E dovedit științific, bolborosi sărmanul Jost, dar așa numitul absolut este o înșelătorie a păgânilor necredincioși, la fel ca și isprăvile cu mediul spii. Stai, spuse cu o subtilă amabilitate episcopul Linda. Așează-te și scrie ce-ți dictez. E dovedit științific. Ai scris? E dovedit științific că eu, abatele jos, sunt un mare măgar. Un nătărău, un neisprăvit și un nepriceput. Ai scris? Da, vă rog, rosti distrus abatele. Binevoiția, continuați, sfințenia voastră. Azi vârle la coș, fiule, spuse episcopul și ciulește bine urechile tale de întânge. Ai citit ziarele de azi dimineață? Citit, sfințe, mă îndoiesc. Azi dimineață micuțul meu abate a apărut înainte de toate comunicatul Uniunilor Moniștilor, în care se declară că absolutul este acea unitate pe care moniștii au identificat-o întotdeauna cu Dumnezeu și deci cultul absolutului corespunde întru totul învățăturilor moniste. Ai citit? Citit? Apoi a apărut o știre că lojile masonice recomandă membrilor săi să practice cultul absolutului. Ai citit? Citit? Mai departe, la congresul Sinodului Luteranilor, superintendentul Matens a avut o conferință de 5 ore în care a demonstrat identitatea absolutului ca o revelație divină. Ai citit? Citit? Mai departe, la congresul internațional al 7-lea, delegatul rus a propus să fie venerat tovarășul Dumnezeu care și-a manifestat profunda sa simpatie față de muncitori prin aceea că a coborât în fabrici și uzine. De asemenea, s-a uitat cu satisfacție actul de fapt că tovarășul suprem a decis să muncească el însuși în locul celor exploatați. Apoi s-a cerut să îi se facă propuneri cu privire la o grevă generală în toate întreprinderile sale, ca o nouă mărturie de solidaritate cu cei care muncesc. După sfătuirea secretă a prezidiului, propunerea a fost retrasă, dar ca fiind prematură. Ai citit? Citit? În fine, a fost adoptată o rezoluție în care se declară că absolutul este proprietatea exclusivă a păturilor populare și că burghezia n-are dreptul să-l venereze sau să accepte minunile lui. Congresul a tras sarcina elaborată unui cul muncitoresc al absolutului și a hotărât în armarea secretă pentru cazul în care capitalul ar încerca să exploateze sau să își însușească absolutul. Ai citit? Citit? Mai departe, manifestul gândirii libere. Comunicatul oastei Domnului. Comunicatul centrului teofonic. Scrisoarea deschisă adresată absolutului și semnată de comunitatea de ajutor a micilor proprietari. Manifestul asociației proprietarilor de carusele, semnat de însuși președintele ei, Jean Binder. Apoi, glasul unității protestante din Constanța. Ediții speciale a vocii de dincolo de mormânt. Cititorul anabaptist. Ai citit toate astea, om de nimic? Citit? Păi vezi, dragă fiule, o întreagă omenire proclamă cu mare pompă absolutul pentru sine. Pretutindeni se face onor și oferte strălucite. E numit membru de onoare, mecena, protector, Dumnezeu și mai știu eu ce. Și în timpul ăsta la noi, un descreierat de abate cu numele de Jost, da, Jost, care s-a mai pomenit așa ceva, un pripernicit, se apucă să urle că totul nu-i decât o escrocherie infamă și o înșelătorie științifică dovedită. Frumos, n-am ce zice, frumos ne-ai aranjat. Of, Dumnezeule Hristoase!
Dar bine, sfințenia voastră, eu știți, am avut dispoziție să scriu împotriva acestor fenomene. Ai avut? Îl întrerupse episcopul cu asprime. Dar bine, omule, tu nu vezi că situația s-a schimbat? Ascultă jos, strigă episcopul Indar, ridicându-se în picioare. Sanctuarele noastre sunt goale. Oițele noastre au fugit împrăștiate care încotro, în căutarea absolutului. Jost, om prost și neghiob, dacă vrem să aducem oițele înapoi, trebuie să câștigăm absolutul de partea noastră. Înțelegi? Vom instala în toate bisericile carburatoare atomice. Dar tu, preoțelule, tu nu poți pricepe una ca asta. Ține minte însă un lucru. Absolutul trebuie să lucreze pentru noi. Trebuie să fie al nostru. Trebuie să fie numai și numai al nostru. Capiși, mai fili? Capisco, rosti cu vocea șoptită, abatele jos. Așa, acum întoarce-te frumușel cu 360 de grade și scrie un articolaj de fond de toată splendoarea, în care să faci cunoscut că Sfânta Congregație, ținând seama de rugămințile credincioșilor, a hotărât să primească absolutul în sânul bisericii. Poftim? Domnule Novotni, asta e scrisoarea în acest sens. Intră pe pagina întâi cu literă groasă, corp 36. Fii bun și du-o la cules. Iar dumneata Costal scrie la cronica locală că președintele Bondi va primi duminică botezul din însuși mâna arhiepiscopului, la care mai adaugă de bună seamă că actul e salutat cu bucurie și etc. etc. Mai înțeles, nu-i așa? Iar tu, Jost, așează-te și scrie. Stai, pentru început un cuvânt mai tare. Sfințenia voastră, ce-ați spune de pildă mărginirea criminală și furia perversă a unor cercuri? Perfect, scrie atunci. Mărginimea criminală și furia perversă a anumitor cercuri se străduiesc de mai multe luni să împingă poporul nostru pe căile rătăcirii. În mod public a proclamat erezia că absolutul ar fi altceva decât acel Dumnezeu pentru care încă din leagăn ne-am înălțat mâinile împreunate. Ai scris? Mâinile împreunate în credință și în dragostea copilărească. Ai scris? Bun, atunci să mergem!